Dar dacă am nevoie să vorbesc cu cineva, de ce m-aș duce la un psihoterapeut? De ce nu m-aș duce la un prieten, la o rudă în care am încredere, la un duhovnic? Pentru că sunt tipuri diferite de relații și fiecare are particularitățile și rostul ei. O diferență esențială, aș spune, este faptul că un psihoterapeut are un anume tip de pregătire, atât teoretică cât și practică. El a făcut propria sa psihoterapie, a trecut și el printr-o psihoterapie. Iar acest cumul de factori, pregătirea teoretică și formarea practică, îl fac să aibă o anumită calitate a ascultării. Să reușească să aibă o bună distanță, dar să fie și empatic în același timp, să nu judece și mai ales să știe când și cum să intervină, cum să oglindească anumite aspecte, astfel încât să-l poată ajuta realmente pe cel din fața sa. În plus, uneori poate o prietenie ar fi pusă sub o presiune prea mare dacă ne plângem tot timpul de problemele noastre. Poate și celălalt are o perioadă dificilă sau poate nu ne poate răspunde la fel de bine nevoilor. E nevoie de o simetrie, iar în relația terapeutică această simetrie se rezolvă, să spun, prin plata onorariului. Asta nu înseamnă că psihoterapeutul face acest lucru doar pentru bani sau că altceva nu-l interesează. Ce înseamnă este că el nu cere sprijin emoțional. În schimb, este gata să ofere tot sprijinul său. Legat de a doua parte, de ce ne merge la un duhovnic, cele două demersuri nu se exclud. Dimpotrivă, aș putea spune că sunt complementare. Până la urmă, amândouă au central persoana și susținerea ei, fie într-un moment dificil, fie pur și simplu pe un drum de autocunoaștere, de dezvoltare ca ființă umană.